Deci, este reguli la 8 bit. Trebuie să ți-ai apăsat. Trebuie să ți-ai apăsat o leacă. Haide, mă. Ia, până apar numerele astea. După aceea ți stai click în continuu până când se face 0 încă o dată. Și acum te duce aici. Și o să vedeți îndată ce e aici. Haide mă odată. Bla bla bla. Uite. Și este un joc. Aici. Un joc cu 8 bit. Uite, tot făinuț. Ce fain. Uite. Uite, așa controlăm. Îl controlăm bine. Hai să vedem ce trebuie să facem. Uite niște inamici. Nu. Nu, nu, nu. Mai trebuie să mai practichez. Să mai învăț. Trebuie să mai învăț multe de la jocul ăsta ca să... Că jocul ăsta e o leacă cam greuț. Și nu durează mult până când o să apară. Uite, am murit. Da. E un joc fain. Un joc fain. Asta pot să zic. Ok, cam atâta. Pa!